Ofero Network a fost creată cu viziunea de Rolul meu ca și community manager este să mă asigur Vreau să începem cu un mic exercițiu de imagine. Cum ar fi dacă niciunuia dintre voi nu i-ar mai fi frică de nimic? Frică de respingere, frica de eșec, teama de a face o tranzacție proastă, să spunem așa. Ce s-ar întâmpla dacă nu ar mai exista? Orice limitare impusă de natura umană ar fi doar o teorie. Cu asta vreau să rămână fiecare dintre voi la finalul acestui eveniment. În momentul în care plecați de aici, fie că investiți în Ofero, fie că sunteți un conesor de cripto sau ați venit doar din pură curiozitate, vreau să plecați cu mai multă încredere în voi decât ați venit. Și tocmai de asta vreau să vă mai pun o întrebare. De ce ați plecat de aici limitless, în adevăratul sens al cuvântului? Răspunsul e simplu. Pentru că oamenii care urmează să vină pe această scenă, echipa Ofero, au reușit să țină pe picioare și să ducă mai departe un proiect într-un ecosistem în care titanii acestui ecosistem cădeau pe capete. Oamenii ăștia au reușit să țină pe picioare un business și un proiect care te ajută pe tine să câștigi și lucrează pentru tine, indiferent de situație. Discursul nu mi-aparține 100%, din nou, nu mi-asum toate meritele. M-am inspirat de la Dan Peña, care este un mare investitor din afară. Dar ideea e una simplă. Cu toții trebuie să învățăm din greșeli. Din greșelile noastre, din greșelile celor din jur, ca să putem să devenim mai buni, iar atunci când sună acel clopoțel de finish, să știm că am ieșit cu toții învingători. Tocmai de asta vreau să încep prin a-l introduce pe primul invitat al serii, nici nu mai știu ce oră e. Dacă îl suni la 12 noaptea, probabil că lucrează la un nou feature al platformei Ofero. Dacă îl suni la 7 dimineața, se pregătește pentru vreun podcast matinal despre tehnologie și Web3, inteligență artificială, whatever. Iar dacă îl suni la prânz, probabil la noi în emisiune la Alef. Și se pregătește să vorbească despre viitorul Web3. Dar cum are timp să le facă pe toate? E foarte simplu. Asta înseamnă pasiune. Asta înseamnă dedicare. Omul ăsta știe să-și asume riscuri. Nu e frică să vină cu bani de acasă în cazul în care, Doamne ferește, nu merge ceva. Și omul ăsta este un învingător în adevăratul sens al cuvântului. Vreau să-l invit în scenă pe CEO-ul Ofero Network, Adrian Vasiu. Hai să-l primim cu aplauze. Salutare! În experiența mea de viață, să zic așa, am urmărit câteva discursuri pe YouTube pe care le-am memorat ușor, deși erau citite. Eu urăsc să citesc, dar de data asta o să o fac, pentru că pentru noi și pentru proiectul nostru, fiind la un an de la listare, este un eveniment foarte important. Motiv pentru care ne-am adunat astăzi aici. Discursul sună cam așa. Dragi membri ai comunității Ofero, toți sunteți membrii comunității Ofero și vă mulțumim că sunteți aici. Bine ați venit la evenimentul Ofero Connect. Astăzi ne adunăm aici pentru a sărbători succesul și progresul incredibil al Ofero Network în lumea tehnologiei blockchain. Așa cum descoperirea focului a fost un moment crucial în evoluția umanității, la fel și tehnologia blockchain reprezintă o schimbare fundamentală în modul în care interacționăm și tranzacționăm în era digitală. Ofero Network a fost creată cu viziunea de a deveni un jucător important pe această piață emergentă, una care are un potențial greu de imaginat pentru mulți în acest moment. Avem în față o revoluție a descentralizării, iar misiunea noastră este să aducem beneficiile acestei tehnologii tuturor oamenilor, indiferent de locație sau de nivelul de cunoștințe tehnice. În 7 aprilie 2022, moneda OFE a fost listată public pe un exchange. În ciuda contextului nefavorabil al pieței, și-a depășit prețul de lansare, depășind cele mai optimiste prognoze. Moneda OFE, acum prezentă pe 2 blockchain-uri, se situează în top 10 din ecosistemul Multiverse X și în top 15 la nivel global, cu o capitalizare de piață de peste $6 milioane.
peste 13.000 de utilizatori activi în 6 din cele 7 continente, Ofero continuă să dezvolte comunități de utilizatori validați. Echipa Ofero a bifat până în prezent peste 30 de obiective propuse în calendarul de implementare, roadmap pentru cei care sunt cunoscători, înregistrând performanțe peste așteptări. Misiunea noastră este să oferim soluții de economie descentralizată, DeFi, prin produse și instrumente create de la zero. Atât de simplu de utilizat și de înțeles, încât oricine să poată beneficia de ele. Valorile noastre, ale Ofero, sunt reprezentate de protocolul de încredere și transparență, conceput pentru a crea un cadru economic și social incontestabil. Ne străduim să generăm venituri pasive pentru deținătorii de monede Ofero prin dezvoltarea continuă a produselor care aduc valoare. Ofero Exchange, Ofero App, Ofero Wallet, platforma KYC de validare, Xboost, Ofero Orderbook, Ofero Insurance și altele care vor fi anunțate în curând. În următorii 3 ani ne propunem să atingem o capitalizare de piață de peste 100 de milioane de dolari și să avem 100.000 de utilizatori activi. Aceasta nu este doar o cifră, este măsura impactului pe care îl putem avea asupra vieților oamenilor din întreaga lume. Ne angajăm să investim în inovație, să creștem încrederea în ecosistemul nostru și să facilităm accesul la serviciile noastre pentru un număr cât mai mare de oameni. Cu pasiune, dedicare și cu o echipă talentată, suntem încrezători că vom atinge obiectivele noastre și vom construi un viitor descentralizat, transparent, echitabil pentru toți. Închei acest discurs cu un apel către voi, membrii comunității Ofero, să fim ambițioși, să fim curajoși, să ne unim în eforturile noastre de a remodela lumea financiară și de a deschide noi orizonturi pentru oamenii de pretutindeni. Împreună vom face istorie și vom lăsa o amprentă de neșters în evoluția tehnologică și financiară a omenirii. Vă mulțumesc pentru sprijinul acordat, încrederea pe care ne-ați acordat-o echipei Ofero. Împreună vom continua să scriem povestea acestei revoluții descentralizate, plină de entuziasm, dramă și emoție. Aici, astăzi, la Ofero Connect, ne angajăm să fim pionieri, să inspirăm o lume mai bună pentru fiecare dintre noi. Vă mulțumesc! Schimbăm emisfera și trecem de la partea creativă la pur tehnic. Omul ăsta, pe care urmează să-l invit pe scenă, a reușit să transforme toată povestea Ofero, pe care voi o folosiți în fiecare zi din viețile voastre, dintr-o serie de 0 și 1 într-o poveste de succes. Alături, evident, de echipa tehnică a Ofero Network. Este sceptic, dar cerebral. Are o minte analitică și o să vină să vă vorbească despre ce se întâmplă în spatele ușilor închise. Vreau să-l invit în scenă pe Ștefan Olaru, Chief Technology Officer la Ofero. Mulțumesc, Adrian, pentru prezentarea frumoasă. Bună seara tuturor și mă bucur că vă văd în număr atât de mare aici, alături de noi. Eu mă ocup de partea tehnică la Ofero, alături de 7 alți programatori, atât de aici din țară, cât și din alte țări. Și nu o să încerc să îmi doresc să nu vă plictisesc și o să trec direct prin a vă prezenta tehnologia și ceea ce facem noi aici la Ofero, faptul că ne dorim ca oricine să poată intra foarte simplu în lumea cripto. Am creat o tehnologie prin care în câteva secunde se poate crea un wallet digital, un portofel digital care este foarte sigur și foarte simplu de folosit. Am aici un telefon conectat și iată, o să trec, sunt pe modul avion, da? Acest portofel digital pe care vi-l voi prezenta este extrem de simplu de folosit. Este o aplicație care funcționează și în mod offline. Asta înseamnă că dacă acum creezi un portofel digital, nimeni nu are acces la el. Acest telefon nu este conectat la internet, ceea ce îl face să fie extraordinar de sigur. Voi da pe Create Wallet. Acestea sunt cuvintele. Dau un pic mai sus să nu se vadă. Voi seta o parolă.
Oricine vede aceste cuvinte și va avea acces la portofelul digital. Voi seta o parolă rapid. Chiar dacă parola nu îndeplinește standardele de securitate, aplicația îmi permite să-mi salvez wallet-ul, ceea ce voi face acum. Și iată, atât a durat să-mi creez un wallet digital. Deci, în câteva secunde am intrat deja în rețeaua Ofero. Tot ce trebuie să facem este să ne asigurăm că păstrăm în siguranță cuvintele cheie și nu le vede nimeni de aici din sală. Bun. Mai departe, mă voi conecta către Ofero Exchange cu wallet-ul tocmai creat. Iată, mă conectez cu wallet-ul, selectez fișierul, introduc parola sigură pe care am pus-o și am intrat în wallet. În acest moment am un portofel digital, iar dacă merg pe balanță, văd că este gol. Aș ruga pe colegul meu, Adi, să-mi trimită considerabilă sumă de 10 lei, iar pentru asta voi intra într-o altă aplicație, la fel din ecosistemul Ofero, unde voi selecta suma de 10 lei. Asta înseamnă aproximativ 120 de Ofero. Adi a scanat acum deja cu telefonul lui, cu camera telefonului. Puteți și dumneavoastră să încercați să scanați acest QR. Cei ce au Trust Wallet-ul pot trimite către acest wallet, dar nu recomand, n-are rost. Cine vrea să facă donații, da, dar nu ne ajută. Nu merge? Făceam o cerere. Ok. Făceam un tichet la Ofero. Și iată, banii mi-au intrat deja. Am $2 în wallet. Aceasta este tehnologia, atâta este de simplu să intri în Ofero. Mai departe, nu pot decât să vă mulțumesc și să las pe Adrian să prezinte pe următorul coleg. Deci, simplu, în câteva secunde ți-ai făcut și cont pe Ofero, ai și wallet-ul, îți transferă și Adrian Vasiu, CEO Ofero Network, 10 lei dacă îți faci cont prin acel... Bun, acum mergem un pic mai departe. Când făceam probele înainte să începem propriu zis, am încurcat prezentările astea, n-am de ce să mint. Ideea este, mergem mai departe, am vorbit de partea tehnică, am văzut cum funcționează Ofero. Următorul invitat, asemeni mie, he's the voice of the people. Este puntea de legătură dintre Ofero și comunitatea Ofero. Un bun orator, cum vorbeam înainte de eveniment, și un expert în dinamica cu publicul. Aici nu ai cum să negi. Îl invit în scenă pe Alex Barbu, Community Manager la Ofero Network. Mulțumesc, Adrian, mulțumesc. Salutare tuturor! Așa cum a zis Adrian, sunt un foarte slab orator, dar în același timp îmi iubesc comunitatea și am fost aici de la început și vreau să vă povestesc un pic cum a început totul. Povestea mea în spațiul cripto a început destul de târziu, undeva în septembrie 2021, cu scopul clar de a deveni investitor în această tehnologie care urmează să schimbe lumea din punctul meu de vedere. La începutul anului 2022, mi s-a oferit oportunitatea să investesc într-o idee numită Ofero Network. La acea vreme am analizat-o cât de bine știam eu, după câteva luni de cripto, și mi s-a părut o oportunitate bună, pentru că în spatele unui proiect de cripto exista în sfârșit ceva real, ceva palpabil. Mai departe, fiind unul dintre cei mai activi oameni din comunitate, la început fiind doar câteva zeci de persoane pe grupul de Telegram,
Fiind acolo în fiecare secundă să-i ajut, zi de zi, noapte de noapte, am primit propunerea din partea lui Ștefan să mă alătur echipei în calitate de community manager. N-am stat foarte mult pe gânduri, pentru că mi s-a părut o idee foarte bună, era ceva în care eu credeam cu adevărat și am zis să mă alătur. Au urmat multe momente de atunci, la început foarte dificile, pentru că ne-am listat într-o perioadă de bear market, cunoscătorii știu ce înseamnă acest lucru, dar le-am depășit cu brio și de atunci, de la câteva zeci de investitori, am ajuns în mai puțin de un an la câteva mii. Construirea unei comunități. Cum se face acest lucru? Rolul meu ca și community manager este să mă asigur că întotdeauna există o sinergie între membrii comunității și echipa Ofero. Adică ascultăm dorințele oamenilor din grup și le dezbatem în ședințe și așa mai departe. Da? Eu sunt aici ca să găsesc metode noi de a extinde comunitatea în cât mai multe zone. Acum, rolul comunității este unul foarte important în ecosistemul Ofero. De ce? Pentru că ne oferă încredere, ne oferă un echilibru pe care nu foarte multe proiecte de cripto l-au. Multe visează la acest lucru. Știm că ne putem baza pe feedback-ul acestei comunități de câte ori vrem să dezvoltăm și să lansăm produse sau servicii noi. De asemenea, comunitatea poate vota atunci când avem de luat decizii importante și joacă un rol activ în dezvoltarea proiectului. Vă mulțumim oricum celor din comunitate pentru că sunteți mereu alături de noi. Cele mai importante valori de la noi din comunitate sunt transparența și încrederea și fix de acest motiv am dezvoltat un protocol, așa cum spunea și Adrian, numit Proof of Trust and Transparency, plecând de la ideea că dacă vrei să beneficiezi de produsele și serviciile noastre, un validator garantează pentru identitatea ta. Acest lucru sporește și securitatea, pentru că nimeni nu-și dorește în ecosistem persoane cu alte valori care să tragă proiectul în jos. Efectiv, ne dorim oameni ca și noi care au vise mari. Câteva statistici despre Ofero și partea socială. În acest moment avem 7.000 de membri aproximativ pe Telegram, 600 de membri pe Discord, suntem încă mici aici, așa că vă așteptăm cât mai mult alături de noi, 13.250 de deținători de monedă, 225 de validatori și nu știu dacă am spus, dar suntem și 12.000 pe Twitter. În același timp, cele mai multe dintre discuțiile avute pe Telegram s-au portat în limba română, deci suntem majoritar încă români, ceea ce îmi doresc să se schimbe în viitor, să fim cât mai mult internațional. Deci peste 16.000 de mesaje în limba română și peste 10.000 de mesaje în limba engleză. Așa cum spunea și Adrian, în 3 ani vrem 100.000, dar în 10 ani ne-am propus 1.000.000 de deținători de monedă. Pentru asta trebuie să creștem pas cu pas și să fim în fiecare zi mai buni. Înainte să trec mai departe de obiective, aș vrea să vă întreb câți dintre voi folosiți Telegram. Ridicați o mânuță. Bun. Acum lăsați-o jos, că vreau să mai facem un experiment. Câți dintre voi au primit mesaje de la persoane care au încercat să le fure fondurile? Destui. Pentru cei care încă n-ați primit, vă rog să fiți atenți, pentru că sunt persoane care se dau membri ai echipei și noi niciodată nu o să vă abordăm noi în privat în mod direct. Voi trebuie să ne abordați pe noi, nu noi pe voi, pentru că așa este o măsură de siguranță, da? Să nu vă fure nimeni fondurile. În încheiere, aș vrea să vă mulțumesc pentru atenție și să vă invit la noi pe canalele sociale, pe Telegram în special și pe Discord. Vă așteptăm cu întrebări, cu sugestii, glume și voie bună, așa cum ne place nouă. Și să vă încurajez să vizitați și site-ul nostru Ofero Network pentru a înțelege cât mai bine proiectul. Mai mult de atâta, vă mulțumesc încă o dată și mă înclin. Mulțumim, Alex. Noi mergem mai departe. Are 15 ani de experiență în digital marketing. Este un membru activ în comunitatea Romanian Business Leaders, de menționat. Are peste 60 de evenimente și 550 de ore de training făcut în spate. A reușit să aducă un site micuț în top 3 site-uri în România, după o creștere de 170%, iar într-un singur an, iar site-ul ăla a fost mai departe cumpărat de OLX. Acum are propria firmă și este al 6-lea simț al Ofero Network.
Vreau să o invit în scenă pe specialistul în marketing al Oferă Network, pe Bianca Grip. Mulțumesc! M-ai surprins și pe mine. Sunt 18 ani de marketing, dar știu că par mai tânără. Mulțumesc! Eu sunt Bianca Grip, îmi pare bine să vă văd și să vă revăd pe foarte mulți dintre voi. Mă bucur că ne cunoaștem. Îmi era frică că după primul cu freza făcută, al doilea cu freza făcută, al treilea cu freza făcută, apar eu așa. Iar rolul meu în această echipă pot spune că este cel mai greu și cel mai dificil, pentru că mințile astea luminate vorbesc o limbă pe care nici eu la început nu o înțelegeam și limbă pe care eu trebuia să o transmit, să o comunic către acea comunitate pe care tu ai prezentat-o foarte frumos. Vă spun sincer că mi-a fost foarte greu la început să ne înțelegem și să ne aliniem și sper că încet, încet și voi cei care faceți parte din comunitatea noastră să înțelegeți cât se poate de mult limbajul acesta de cripto. Povesteam noi înainte despre ce înseamnă fiecare indicator și toate cuvintele astea specifice. Așa că, într-adevăr, prezentarea mea se numește Provocările marketingului în blockchain, pentru că, deși am făcut 18 ani de marketing, și mie mi-a fost greu să scot în față cât se poate de simplu și pe înțelesul tuturor ceea ce facem noi. Profit de ocazie să le mulțumesc colegilor și întregii echipe pentru că fac o treabă fantastică și ceea ce vedeți voi în grupurile de Telegram, Twitter, postări, comunități, Discord, ei chiar nu dorm la ora respectivă și chiar nu sunt postări programate sau mesaje programate. Vă spune una care face marketing și care știe că la ora aia ar trebui să postezi ceva, iar colegii se trezesc la 11 noaptea că dau mesaje diverse, oficiale. Dar asta e frumusețea unei echipe și așa creștem toți împreună. Astăzi eu vreau să vă povestesc despre ofero.ro și vreau să vă întreb pe cei care sunteți de față dacă aveți un business și dacă businessul vostru este înscris pe această platformă de promovare business to business. Ofero.ro. Este cineva care are business-ul înscris acolo? Super! Restul care aveți business, vă rog frumos, luați telefoanele, intrați pe ofero.ro, este gratuit să vă faceți profilul companiei și acolo vă puteți și conecta cu alte business-uri, servicii, industrii și ce aveți voi nevoie. Mergem mai departe și nu întâmplător vă vorbesc despre ofero.ro pentru că ofero.ro este începutul, este strâns conectat de ofero.network și este și metoda prin care puteți integra blockchain, tehnologia blockchain în businessul vostru. Deci, unul, am înlistarea companiei pe ofero.ro în mod gratuit. Pasul numărul 2 este accesarea serviciilor de promovare pe platformă, prin care obțineți și reward-uri în moneda Ofero. Pentru cei care vor mai multe detalii pe partea aceasta, noi suntem aici la dispoziție, discutăm la pauză cu mine, cu colegii mei, trecem mai departe. Revenim la subiectul strategie de marketing în blockchain și o nebunie întreagă. Cu siguranță vă dați seama că marketingul se reinventează în fiecare zi și eu în agenția este de 11 ani, avem cu agenția și eu 18. În continuare, în fiecare săptămână ne șocăm de ce apare nou și de ce se întâmplă nou. Iar în domeniul acesta de blockchain, viteza și dinamica cu care se desfășoară lucrurile este mult mai rapidă. Nu intru în chestii tehnice de ale noastre, doar vreau să vă rog să țineți cont că această comunitate pe care noi o avem este punctul cheie, să țineți cont de faptul că această întâlnire pe care am făcut-o astăzi, să ne cunoaștem și față în față, nu doar pe grupul de Telegram sau să ne conectăm pe Instagram sau pe toate cele, este special pentru voi și pentru noi, pentru că unul a prins informație mai specifică într-o anumită industrie și o poate împărtăși cu voi sau o puteți implementa împreună. Iar colegii noștri care sunt astăzi aici sunt la dispoziția voastră cu orice fel de întrebare. Dacă sunteți validați, dacă aveți întrebări despre ofero.ro, Aegis, tot ce vedeți voi pe site, noi astăzi suntem la dispoziție pentru voi. Iar la nivel de grupuri, grupulețe și cum putem să ne promovăm,
Eu v-aș ruga pe fiecare dintre voi să faceți o postare, să scoateți telefonul, să faceți o postare împreună cu prietenul, prietena, cei care sunt aproape cu noi, chiar uite la panou, și să facem fiecare dintre noi câte o postare cu comunitatea Ofero, pentru că ceea ce vrem să înțeleagă după această zi este că proiectul nostru nu este doar serios, este și foarte ambițios, iar acei 1 milion de oameni pe care ni dorim în comunitate nu este un wishful thinking, este un real thinking și se va întâmpla treaba asta, indiferent dacă avem susținerea unuia, 2 persoane sau 3 persoane. Îi știu pe oamenii ăștia cât sunt de determinați și credeți-mă că de când a apărut și ChatGPT avem toate șansele să creștem exponențial mult, mult mai mult. Apropo, cine nu folosește ChatGPT în business, gândiți-vă de 2 ori și vorbiți cu mine că s-ar putea să fie un mare boom pe acest subiect. Nu vă zic azi că nu e scopul de azi. Eu vă mulțumesc frumos și de-abia aștept să ne vedem la paharul de vorbă sau paharul plin de vorbe bune. Mulțumesc frumos! Bun, mulțumim mult. Mai departe, următorul invitat știe că viitorul nu este scris doar în alb și negru. De ce? Pentru că are culorile la degetul lui mic și le manipulează până în punctul în care ajunge să creeze o operă de artă. Digitală, evident. Dacă ați interacționat până acum cu ecosistemul Multiverse X, măcar un produs, i-ați văzut și lui operele de artă. Tocmai de asta, cu peste 200 de proiecte la activ, vreau să-l invit în scenă pe Julian Balnari, Head of Design la Multiverse X. Bună seara! Mă numesc Julian Balnari, reprezint agenția One Tap Design și astăzi voi vorbi despre impactul designului asupra adopției în Web3. Cum probabil știți, designul joacă un rol esențial în succesul oricărui produs sau serviciu. Și industria Web3 nu face excepție regulii. Această industrie se dezvoltă foarte rapid și odată cu ea cresc și așteptările utilizatorilor. Un design bun poate atrage și reține un user, în timp ce un design slab îl poate confuza sau chiar respinge. Să vorbim puțin despre branding. În Web3 este crucial să ai un brand bine poziționat, care să creeze o identitate puternică și memorabilă. Aceasta trebuie să transmită valorile și viziunea companiei, care o face să iasă în evidență și să creeze o impresie de durată în mintea oamenilor. Dar brandingul nu e totul. Magia începe odată ce userul obișnuit intră în contact cu produsul. Acolo, un design bun poate face toată diferența. Spre exemplu, dacă e un design complex, cu multe informații, multe culori, butoane, poate fi prea copleșitor pentru un user obișnuit și poate să-l respingă până la urmă. În timp ce un design curat, simplu și intuitiv poate să-l rețină, pentru că îi atrage atenția anume la ceea ce are nevoie el. Nu am făcut parteneriat cu Ofero Network doar pentru că aveau nevoie de agenție de design. Am făcut cu ei parteneriat pentru că avem o viziune similară. Cea în care oricine poate accesa oportunitățile Web3 fără complexitatea blockchain din spate. De aceea, pentru Ofero Network este una modernă, îndrăzneață și coerentă. Acum lucrăm la o identitate nouă, cu valorile care o să reflecte valorile și misiunea brandului. Produsele nu vor fi doar plăcute vizual, ci și funcționale, ușor de înțeles, de navigat și de interacționat. În concluzie, am dat prea repede slide-ul. În concluzie, aș vrea să zic că un design bun este crucial pentru a crea experiențe la care vrea să te reîntorci. Vă mulțumesc! Proiectele vechi au 18 luni la dispoziție să se adapteze noilor reguli, iar proiectele noi trebuie să vină direct compliant la MiCA. Dar despre asta va vorbi următorul invitat. El este vocea rațiunii
la Ofero, public-privat, el se asigură că tot ce înseamnă Ofero Network rămâne în parametri legali și că atât tu, utilizatorul, privitorul, poți să te bucuri de toate feature-urile platformei, dar că și funcționează în parametri legali. Este în concordanță cu regulile impuse de stat, pentru că în viața asta de două lucruri nu vom scăpa niciodată. Unul este moartea, toți ajungem acolo, într-un fel sau altul, iar al doilea sunt taxele. Iar de taxe nici moartea nu te scapă. Așa că vreau să-l invit în scenă pe Alex Părășușanu, Legal Advisor la Ofero. Bună seara tuturor! Alexandru Porșanu mă numesc, sunt avocat și mă ocup de partea de legal la Ofero Network. Astăzi avem două teme, sper, destul de interesante. O să vorbim foarte pe scurt despre MiCA. Este vorba despre o nouă lege adoptată la nivel european, prin care, așa cum a spus Andrei, toți cei care emit criptomonede și vor să joace pe piața aceasta vor fi nevoiți să le respecte. Ce este foarte important de reținut, Ofero Network deja, să spunem, a implementat aceste chestiuni și ne-am aliniat tendințelor de transparență și securitate și atunci consider că investiția în proiect este una oportună. În ceea ce privește reglementările propriu-zise, așa cum spuneam, prima chestiune este MiCA. La nivel european, toți providerii de criptomonede vor fi obligați în termen de 18 luni să vină cu un white paper foarte clar în ceea ce privește obiectivele proiectului și modul cum funcționează. S-au adoptat reglementări în ceea ce privește stablecoin-urile, în sensul că orice criptomonedă stabilă care își propune să-și păstreze întotdeauna o anumită valoare, providerul monedei va fi obligat să aibă întotdeauna o siguranță în spatele acestei monede, în sensul că va trebui să vină cu bunuri mobile sau cu bani fiat pentru a menține întotdeauna valoarea monedei la pragul de $1, să zicem, pentru a se evita, știm cu toții, evenimente catastrofice precum luna de anul trecut. Sunt și alte obligații care asigură siguranța și funcționarea ecosistemului. Vor fi nevoiți providerii de criptomonede să se înregistreze înainte de a pune serviciile pe piață la autoritățile financiare. În general, chestiunile sunt destul de complexe. Dacă doriți să aprofundați această temă a zonei de legal în cripto, noi am scris și câteva articole pe tema asta și continuăm să educăm comunitatea în acest sens. Vă invit să intrați pe Ofero Network la secțiunea de blog, să citiți în integralitate articole pe această chestiune, pe noul regulament la nivel european MiCA. Și cum poate să fie adoptată o monedă în funcție de proiectul dorit. Security token este probabil un lucru care cei mai mulți sunt deja familiarizați. Este practic ca și cum ai lista pe bursă o acțiune la o societate. Deci security tokenul nu este altceva decât un drept pe care îl ai în sensul de a tranzacționa acel security pe o piață și societățile încearcă tot mai des prin tokenizarea acțiunilor pe care le dețin să-și mărească plaja de investitori. Știm cu toții, dacă vrei să-ți listezi o firmă la bursă, ești nevoit să te înregistrezi la fiecare autoritate națională în parte, să respecte reglementări specifice. În situația asta, dacă dorim să listăm firma pe bursa cripto, să spunem, avem practic o acoperire la nivel mondial cu obligații de înregistrare minimale atât pentru societatea emitentă cât și pentru investitori. Și atunci genul ăsta de security token este absolut util când vine vorba de obținerea de capital pentru proiectele societății. În ceea ce privește utility tokenul, e mai degrabă un cupon. Rolul este de fidelizare a clientelei deja existente cu scopul de a oferi utilitate, pentru că asta este și în denumire proiectului respectiv. Și aici ne gândim, spre exemplu, că societățile pot să ofere către clienții lor acest utility token, care la achiziții ulterioare poate să fie folosit pentru a obține o reducere, o intrare gratuită,
Deci, practic, este un cupon, să spunem, mult mai ușor de urmărit, mult mai ușor de implementat în activitatea societății. Suntem siguri că nu poate să fie, să spunem, fake-uit, pentru ca clientul să vină de mai multe ori cu cuponul respectiv. Cam astea sunt, pe scurt, prezentările noastre în ceea ce privește partea de legal la Ofero Network și Crypto în general. Așa cum am spus, ambele articole sunt pe site și vă invit să le citiți. Noi putem, de asemenea, dacă sunteți interesați, să vă și ajutăm, să vă explicăm modul în care ați putea să implementați în business-ul dumneavoastră împreună cu Ofero aceste tehnologii. Și, desigur, aștept să ne vedem la finalul prezentării pentru discuții în legătură cu obligațiile, să spunem, pe care poate le-ați avea ca investitori cripto sau cum ați putea să utilizați în afacerea dumneavoastră cripto, pentru că și asta este, desigur, o chestiune care e tot mai prezentă. Firmele caută să-și diversifice portofoliul de investiții și, cu siguranță, Ofero Network și Ofero Coin vă oferă această oportunitate. Mulțumesc frumos!